Bun găsit, doamnelor și domnilor, la o nouă emisiune Clubul Presei Mușcelene. Revenim de această dată și discutăm despre rezultatele alegerilor din data de 9 iunie, cu precădere despre alegerile locale și cu precizarea că rezultatele încă sunt rezultate parțiale. Nu a fost încheiată numărătoarea voturilor, însă diferențele care mai pot apărea sunt mici și în niciun caz în măsură să schimbe în mod dramatic ceea ce noi vă vom prezenta astăzi. Alături de mine, Sterian Pricope și Cătălin Butoiu, bine ați revenit! Bine v-am găsit! Bine am regăsit! Haideți să începem Scuze, Andi, ai să fac o precizare, uite acum iau în sancte. La Câmpul Lung avem finalele. Deci am putea să le prezentăm. În regulă, atunci o să rog pe tine să le prezinți. Da, imediat. Să începem, spuneam, cu rezultatele din județul Argeș, pentru că sunt prezentate atât în ceea ce privește președinția Consiliului Județean, cât și în ceea ce privește componența Consiliului Județean, dar deocamdată doar procentele, fără numărul de locuri și fără nume, însă putem să deducem de aici câți consilieri sau dacă din municipiul Câmpul Lung vor fi reprezentanți în Consiliul Județean Argeș. Așadar, la președinția Consiliului Județean Argeș, Ion Mânzână este câștigător cu 43,57% din voturi de la PSD, urmat de Radu Perianu, PNL 23,2%, Emanuel Soare, Alianța Dreapta Unită 13,4% și Bogdan Velcescu de la Alianța pentru Unirea Românilor 11,24%. Iar ceea ce privește formațiunile politice reprezentate în Consiliul Județean, acestea vor fi Partidul Social Democrat 45,27%, Partidul Național Liberal 21,2%, Alianța Dreapta Unită 13,45%, Alianța pentru Unirea Românilor 13,4% și atât. Restul sunt cu procente care nu au trecut pragul electoral. Așadar, o primă observație legată de această competiție pentru Consiliul Județean Argeș-Sterian. O victorie previzibilă a lui Ion Mânzână, ținând cont de forța PSD-ului în Argeș. Un rezultat peste așteptări al lui Radu Perianu, după părerea mea, care a obținut 23%, chiar mai mult decât a obținut Partidul Național Liberal, mai mult cu 2%. Dacă dreapta ar fi fost unită în Argeș și am adunat procentele lui Perianu cu cele a lui Soare, m-ar da aproape 37%. Deci un 43% la 37%. Funcția de președinte a Consiliului Județean s-ar fi jucat cu adevărat. Mm-hmm. Dar întotdeauna dreapta a fost divizată și acesta este și rezultatul. Acum că a ieșit pe locul 2, că a ieșit pe locul 3, cu câte procente a ieșit, nici nu mai contează. Câștigătorul e cel care contează, nu ca în orice, da, ca în orice alegere. Surprinzător, după părerea mea, și Mânzână are cu aproape 2% mai puțin decât a înregistrat partidul. E adevărat că vorbim poate și de un vot preponderent în mediul rural, acolo unde oamenii mai încurcă siglele, mai pun la nimereală. Mm. Almitea ar însemna să credem că Mânzână este o frână pentru PSD. Mă rog, nu, ar putea exista și varianta asta, eu nu cred în ea. În orice caz, presupunând că ar fi cineva care gândește în perspectivă și nu doar la PSD, ar trebui să pună serios problema candidaților de peste 4 ani. Și ar trebui să fie pregătit un schimb. A spus domnul Mânzână, este un om cu rezultate foarte bune, în două rânduri de alegeri. A ținut bine județul Argeș sub papuc, cu ghilimele de rigoare. N-a fost implicat în corupții, nepotism, așa mai departe, dar are și el o vârstă, septuagenar, și nici nu provine din PSD, provine din PRM, de fapt, sigur, un partid care a fost apropiat PSD-ului, dar cred că trebuie să vină și niște tineri din spate, pe care el, în primul rând, are datoria să crească.
Mă așteptam ca doctorul Mihalcea, sunt niște oameni tineri în PSD, ar trebui promovați ei sau alții, nu știu. Ceva ar trebui făcut, părerea mea. Dar deocamdată astea sunt rezultatele pentru Consiliul Județean. Ce să vă spun, aur este în trend, undeva aproape de media națională, puțin sub, dar undeva pe acolo, restul, nu știu dacă mai contează foarte mult. Da, Cătălin. Eu aș începe cu o precizare. Nu am nicio siguranță acestui lucru, dar totuși fac precizarea. Din câte știu eu, Sterian Mânzână nu e septuagenar. Mi-aduc aminte, în 96 l-a devenit senator și dacă nu mă înșel, era considerat unul dintre cei mai tineri senatori ai României și avea vreo 33 de ani pe atunci. Da, cred că ai dreptate. El cred este că e aproape de 70, dar nu... Da, cred că e aproape de 70. Eu știu din tinerețe, de la Brigada Artistică a Academiei de Studii Economice, el era membru acolo. Era un fel de spectacol de revistă, un spectacol satiric la vremea aceea, erau niște festivaluri de umor. Eu când nu eram student, am la câțiva ani, a fost cumva generație cu sora mea care a fost student la ASE, și am văzut un astfel de spectacol, ele fiind încă la București, al ASE-ului, și l-am reținut, pentru că avea și atunci. Se remarca de atunci. Așa, sigur că da, era un tip cu umor, adică nu... Din brigada, din brigăzile artistice au provenit mulți artiști de revistă, inclusiv Nae Lăzărescu. Nu Nae Lăzărescu, celălalt... Vasile Murar. Nae Lăzărescu, da, așa. Și atunci s-ar putea să aveți dreptate. Deci ar fi cu câțiva mai mare ca mine, nu e septuagenar, dar s-apropie pe acolo. Adică tot de pensie. Peste 4 ani o să spunem asta, nu? Ok, da. Mea culpa... Da. Păi să o ia ca pe orare. Da, domnul Mânzână... Nu fi atât de sensibil. Mulți înainte, da. Dar mulți ani înainte și sărătoși, dar asta e ideea. Da, da, Cătălin. Da, a comentat Sterian rezultatele. O să fac o precizare legată doar de împărțirea mandatelor. Sunt 35 de consilieri județeni. Din câte am văzut, la primă mână așa, PSD-ul ar obține 17 locuri. Întâmplător sau nu, primul câmpulungean pe listă este pe locul 18, în vorba de Constantin Ivan, dar, repet, e posibil ca la redistribuire PSD să obțină, să treacă de 50 plus 1, să obțină și Constantin Ivan locul de consilier județean și... Pe tot... domnul Ițoiu, nu-i de la Câmpul Lung? Păi nu, vorbesc de PSD. A, de PSD, scuze. De PSD. Mergând pe celelalte partide, AUR a intrat în Consiliul Județean, dar nu e nimeni de la noi, ca să zic așa. Nici știu eu, la PNL ar fi vorba de Cristi Crețu. Bine, la PNL mai e un mușelean, Manuel Tică, e din Poenarii de Mușel, el are chiar mai multe mandate la activ și am văzut că e în continuare, e pe un loc eligibil. Și, într-adevăr, cum a spus Sterian, Alianța Dreapta Unită îl vom avea în Consiliul Județean pe Florin Lițoi, care a fost pe locul 2 și, din câte am văzut eu, AUR și Alianța Dreapta Unită vor obține câte 5 mandate. De repet, e la prima mână, nu știu ce se va întâmpla la redistribuire, că ar fi 5 cu 5, 10, cu 17 PSD, 27, mai sunt disponibile 8 locuri, cred că le... Cele sunt ale PNL-ului cu 21,2%. Și Cristi Crețu pe ce loc este la PNL? E, dacă nu mă înșel, chiar pe 3, da. Ah, deci oricum prinde și... Da, da, da. Ei au, de repet, PNL-ul are 7 blocuri, din câte am văzut eu, Dreapta Unită și AUR-ul, câte 5 mandate. Dar nu e și pe lista de consilier local, la Câmpul Lung? La cine? Ba, da, dar... Păi și Constantin Ivan este, dar... Păi și cum aleg? Păi vor opta pentru... Optez pentru asta, pentru vor alta. Păi, dar nu are ce să opteze la acest moment Cristi Crețu, fiindcă doar două mandate au obținut PNL în Consiliul Local. E vorba de Rodis Mogianu și de Loredana. O să ajungem și acolo. Până atunci să remarcăm că din cele patru formațiuni care vor avea consilieri în Consiliul Județean Argeș, în trei dintre ele avem și câte un câmpulungean. E, rămâne de văzut într-adevăr ceea ce discutam în emisiunea anterioară și faptul dacă asta va conta într-un fel sau altul pentru Câmpul Lung, dacă vor avea putere să influențeze sau să pună pe masa Consiliului Județean proiecte de hotărâre destinate municipiului și zonei Mușcel, zonă despre care am tot spus pe că... Liviu Iana, să-l întrebăm pe Bogdan David... Păi nu, asta am spus, să vedem dacă va și conta, dar aici, dacă se schimbă ceva, hai să spun altfel atunci, că și până acum au mai fost alții și...
nu s-a simțit nimic în sensul că ar fi influențat în vreun fel. Bun, în afară de aceste considerații, mai este altceva de spus? E vreo surpriză? E în afară de scorul pe care l-a obținut Radu Perianu și care, într-adevăr, pare a fi unul peste așteptări la candidatura la pentru președinția Consiliului Județean, 23,2%. Da, nu știu, poate ar fi de adăugat faptul că Alianța Dreapta Unită a câștigat la Câmpul Lung și Consiliul Județean. Da. Și președinția și... Da. Deci, suntem buni, dar vorba lui Bogdan, nu ne vede nimeni. Bun. Haideți să venim atunci la orașe și municipii în județul Argeș. Și o să dau citire, începând cu Piteștiul și în ordine alfabetică. Pitești așadar, Cristian Gentea de la PSD a obținut încă un mandat cu 39,27%. Aici o să prezint și pozițiile 2 și 3, din două motive. Unul, pentru că le-am găsit și erau prezentate ca atare, și apoi tot așa pentru a vedea dacă se menține și la nivel de localități același trend semnalat prin rezultatele de la Consiliul Județean, considerând că acelea sunt cumva oglinda opțiunii argeșenilor în ceea ce privește intenția de vot. Așadar, la Pitești, Cristian Gentea, un nou mandat, 39,27%, urmat de Mihai Coteț de la PNL, 30,64%, și Ionuț Moșteanu, Alianța Dreapta Unită, 18,34%. Aici am să vă rog doar să faceți un comentariu legat de procentul obținut de Ionuț Moșteanu, care trebuie spus că este deputat de Argeș și președintele filialei județene și probabil că va avea din nou o candidatură pentru deputăție. Aici ce-i de spus? Poate doar o apreciere personală de-a mea și de vreo două mandate. Acum vreo 20 de ani, să zic, cred că și mulți dintre câmpulungeni puteau să spună numele a 10 parlamentari de Argeș. Acum nici eu nu pot să spun 10 nume de parlamentari de Argeș, fiindcă nu prea îi știm, nu îi vedem. Sunt discreți. Sunt discreți. Așa că, deci, am surprinde faptul că, dincolo de apartenența politică, deci am surprinde și faptul că un parlamentar nu obține decât un loc 3 în alegerile locale. Sterian? Da, el este oricum mai mult cu 5% decât media, spun USR-ului, da, înțeleg, în datul, dar USR-ului, de fapt, decât media USR-ului pe județ. Iarăși constat că dacă dreapta ar fi fost unită, PNL cu USR, ar fi câștigat Piteștiul. Da. Bine, hai să spunem aici și Forța Dreptei, pentru că în Pitești s-ar putea să conteze prin persoana lui Emanuel Soare și Forța Dreptei. După cum și în Curtea Dargeș și în persoana lui Adrian Bilțescu, adică corect, sunt... Corect, ok. Da. Mi-a culpat atunci, așa este. Dar dacă dreapta ar fi fost unită, că tot luptă ei împotriva inamicului comun Dihanie, numită PSD, uite, dacă se uneau, câștigau Piteștiul, ceea ce era o mare victorie, nu? Ce să zâmbesc acum, știi, am făcut paralela cu Câmpul Lung și mă gândeam dacă se unea PNL cu PSD în Câmpul Lung, ce făcea? Ei, e de discutat și aici, pentru că nu e puțin simplist calculul ăsta de altura niște rezultate de vot, sunt tot o alte resorturi care se activează. În fine, nu știu dacă neapărat se va reflecta scorul de acum la alegerile parlamentare din toamnă, acolo unde se votează mai mult politic. Da. Domnul Moșteanu, nici eu cred că a intrat în această competiție pentru primăria Piteștiului convins de victorie, cred că mai degrabă din obligație politică. Miza lui rămâne probabil un post de parlamentar la toamnă. Da. Păi să punctăm atunci, dacă tot ai adus în discuție acest lucru, obligație politică însemnând faptul că președinții de organizații județene ar fi trebuit să candideze pentru funcția de președinte al Consiliului Județean sau, în acest caz, pentru funcția de primar al municipiului reședință de județ. Exact, din perspectiva asta ai făcut precizarea. Lucru care nu s-a întâmplat la PNL și o să revenim
Să vedem de ce nu s-a întâmplat și ce ar putea să se mai întâmple în continuare. Câmpul Lungul, Elena Lasconi, 69,58%. Alianța Dreapta Unită, Georgel Mădulărea, PSD, 13,93%, Noris Măgeanu, PNL, 10,94%. Revenim după ce noaptea alegerilor se contura, parcă am primit rezultate de la 10 secții de votare și se vedea că undeva spre 70% se îndreaptă procentul. Vine această confirmare, 69,58%. Cum vi se par celelalte scoruri? Păi, eu cred că am spus totul când am vorbit de candidatură comună PSD-PNL la Câmpul Lung. Adică tot n-ar fi contat. Și uite, mă uitam la lista asta cu orașele și municipiile și, bineînțeles, n-ai cum să nu o demași pe Gheorghiță Bățâlcă de la Topoloveni. El, dacă nu mă înșel, deține funcția primară dinainte de 89. Chiar din, da, și chiar din 22 decembrie 1989 a preluat primăria și n-a mai lăsat-o până și se ținând cont de ce scor a obținut și el, e clar că Elena Lasconi se transformă într-un Gheorghiță Bățâlcă. O să ajungem și la Topoloveni imediat. Haideți să facem aici o referire și la structura Consiliului Local al Municipiului Câmpul Lung, pentru că spuneai, Cătălin, că ai rezultate finale și spune-ne, te rog, număr de mandate, procente, iar apoi o să prezint și numele celor care sunt viitorii consilieri locali ai Câmpul Lung. Spun și numărul de voturi sau spun procente? Doar procentele e suficient. Deci ca procente, că sunt aici, deci Alianța Dreapta Unită 52,35, visul s-a împlinit, da? PSD 22,26, PNL 11,6, în ambele cazuri mai mult decât candidații la primărie, au 6,45 și practic vorba de cele patru rezultatele procentuale obținute de cele patru formații politice care vor avea reprezentanții în Consiliul Local al Municipiului Câmpul Lung. Iar la repartizarea mandatelor, la atribuirea acestora, în primă fază, Alianța Dreapta Unită, adică USD, PMP și Forța Drepte, au obținut 10 mandate de consilier local, Partidul Social Democrat 4, Partidul Național Liberal 2 și Alianța pentru Unirea Românilor 1. După redistribuire au mai primit câte un mandat Alianța Dreapta Unită, adică USD, PMP și Forța Drepte și Partidul Social Democrat. Practic, componența finală a Consiliului Local al Municipiului Câmpul Lung va fi, că înțeles din septembrie toată lumea asta, va fi următoarea: Alianța Dreapta Unită 11 mandate de consilier local, PSD 5 mandate, PNL 2 mandate și AUR 1 mandat. Asta cu nume și prenume înseamnă așa. De la Alianța Dreapta Unită, Adrian Vlădău, care probabil își va păstra funcția de viceprimar, Andrei Grecu, Alexandru Hagi, Silviu Ciobănică, Andreea Ionescu, Alexandru Cotoanță, Ionel State, Mihail Cheghe, Robert Mușetoiu, Alex Blidaru și Robert Avram. Cu precizarea că sunt locurile de la 3 la 13, primele două locuri fiind ocupate de Elena Lasconi, care clar va opta pentru mandatul de primar, și al locul 2 ocupat de Ioana Marcu, care presupunem că va rămâne administrator public al municipiului. Ca să intru în filozofia USR-ului, vreau să semnalez un abuz. Este vorba despre de un caz de misoginism. Clar, evident. Domnul consilier, cel care e bombardier pe Facebook, citește puțin că îmi scapă numele. Ciobănică? Ciobănică. Așa. Deci a intrat în Consiliul Local, în timp și soția dumnealui n-a intrat. Și asta mi se pare misoginism. Adică nu promovă femeia, trebuia doamna să fie înaintea lui. Dar pot fi acasă, nu știu, nu mă pricep, adică așa că... Undeva un echilibru trebuie să existe. Trebuie să existe undeva, da, dar e misoginist clar, adică după regulile USR-ului avem de-a face cu o situație care ar trebui semnalată. Și eu fac datoria să o semnalez. Dom'le, nu e normal să femeia să fie inclusiv pe listele politice sub bărbat. Era în momentul ca doamna Lavinia să fie peste domnul Ciobănică. Cu această precizare continuăm și prezentăm numele celor cinci consilieri din partea Partidului Social Democrat, și anume Georgel Mădulărea, Marinică Fologea, Bogdan David, Nicoleta Solomon și Ciprian Neculescu.
De la PNL, două mandate, Noris Măgeanu și Loredana Anastase, și de la AUR, Andrei Dobrescu. Dacă aveți alte comentarii legate de componența și din acest punct de vedere, că nu numai numeric, ci și pe persoană fizică. Așa. Mai întâi să ne convingem că vor fi aceștia, fiindcă ce obțin mandatul trecut, de fapt actual mandat, am avut câteva modificări determinate de diverse cauze, știți foarte bine, și integritate, și condamnare, și obținere de unei alte funcții. Am fost mai multe, acum rămâne de văzut cine, ce și cum. Ulterior, cred că ne va fi suficient un an să le apreciem, să le desconsiderăm prestațiile, ca să ne dăm seama că nu se ajunge neapărat în situația prezent, la care făceam referire în emisiunea de în seara legilor, situația aceea în care ne dăm seama de la mandat la mandat că avem consilii locale din ce în ce mai slabe. Păi da, dar acum știi că trebuie să apri. Eu cel puțin mi-am propus să fac lucrul ăsta și trebuie să fac această destăinuire și către telespectatorii noștri, văzând rezultatele de la alegeri, în ciuda unor anumite evidențe, le-am considerat eu ca fiind așa, mi-am propus să aplic principiul dacă doi spun că ești bea, du-te și te culc, adică la procentele astea și cu structura asta a Consiliului Local, nu pot să mai permit să spun că domnii și sau doamnele consilieri nu sunt ce trebuie. Este evident că este o opțiune de largă, cum să spunem, larg consens local. Bun, mai departe, orașul Costești. Ion Baicea obține încă un mandat, PSD, 40,29%, pe 2 Gheorghe Tudor, PNL, 37,01%, și Florin Sandu, Alianța Dreapta Unită, 9,65%. La Curtea de Argeș, Constantin Panțurescu, de asemenea PSD, un nou mandat cu 44,42%, urmat de Cosmin Petrescu, PNL, 22,51%, și Ionuț Marin, Alianța Dreapta Unită. La Mioveni, acolo unde spuneam că suntem și noi curioși să vedem ce s-a întâmplat, s-a întâmplat ceea ce probabil că mulți erau convinși că așa vor sta lucrurile, și anume PSD a obținut mandatul de primar prin fostul viceprimar Aurel Costache, 47,98%, urmat de Alin Călinescu, PNL, 31,12%, respectiv Roland Ștefan, Alianța Dreapta Unită, 8,26%. La Ștefănești, Nicolae Velcea, PSD, 60,93%, Iulian Călin, PNL, 16,43%, George Sima, Alianța Dreapta Unită, 11,31%. Și la Topoloveni, Gheorghiță Boțârcă, așa cum ai spus, 70,98%, PSD, al șaptelea mandat, cred. Nu, mai mult. Este oricum, în momentul de față, am înțeles, cel mai longeviv primar din România, cel mai longeviv din punct de vedere al activității, al mandatelor obținute. Păi, al șaptelea mandat, ar fi, cred că avem și în zonă cineva, primar care a ieșit în 2000. Dacă nu mă înșel, eu Marin de la Stoienești din 2000. E la șaptelea mandat și o să discutăm că avem pe cineva cu al optulea mandat în Mușcel. Ana Maria Pănescu, PNL, 18,25%, și Viorica Chiriță, Alianța Dreapta Unită, 7,84%. De remarcat faptul că în județul Argeș, în afară de municipiul Câmpu Lung, în restul orașelor și municipiilor, PSD a obținut toate mandatele. Și o să vă rog și în afară de Mioveni, primarii au fost reconfirmați în funcție. Dacă la Mioveni nu s-ar fi întâmplat ce s-ar fi întâmplat, ar fi... Da, și o să vă rog să faceți și comentarii pe acest subiect. Deci, păi, te rog, Cătălin, asta precizarea... Asta faptul că, practic, în afară de Mioveni, în toate localitățile, primarii în funcție și-au recâștigat, au câștigat încă un nou mandat. Cam toate podiumurile sunt identice, adică avem PSD, PNL și Alianța Dreapta Unită. Excepția este constituită, bineînțeles, de Câmpul Lung, acolo unde cei din urmă au devenit cei din tâi, mă refer la Alianța Dreapta Unită, locul întâi, PSD-ul pe 2 și PNL-ul pe 3. Da, până la urmă sunt rezultate scontate.
inclusiv procentele mari obținute la Ștefănești și la Topoloveni de Vercea și respectiv de Bățârcă. Deocamdată am surprinde puțin Mioveniu cu doar 47%. E de presupus că primarul în funcție care are probleme pe care le-are, ar fi obținut mai mult, dar să vedem peste 4 ani cum se văd de desfășura lucrurile. Și Baicea oarecum mă surprinde la Costești doar cu 40%, dar ca să nu mai vorbim de Gentea, PSD-ul, mă gândeam că chiar că rupe la Pitești, uite că n-am fost procentul chiar atât de mare, sunt 39, 70, 20, nu. Da, sunt, repet, rezultate oarecum scontate, începând din sud până în nord și din vest până în estul județului. Sterian? Da, eu reamintesc faptul că municipiul Câmpul Lung are o tradiție în a fi cumva pe invers față de media județului. A fost aici oraș al țărăniștilor, a fost și oraș al liberalilor în câteva mandate, în condițiile în care Argeșul a fost și a rămas roșu. Nu spun că e bine sau e rău. Asta e situația, doar constat. Se repetă, iată, acum în ceea ce privește USR-ul. Piteștiu n-a fost, în schimb, o citadelă tot timpul a PSD-ului. Vă reamintesc că a fost câștigată de Portocaliu Pendiuc. Trecut ulterior și el la PSD, dar a avut o perioadă în care n-a fost în posesia PSD-ului. Din câte știu eu, și Curtea de Argeș a avut, pare mi se la un moment dat, un primar din prin PNL. Gheorghe Nicuț. Nicuț, da, dar rest a fost totul în un domeniu OFU de-a PSD-ului. În restul orașelor. Bine, s-ar putea să... Și vor fi... Sper să nu greșesc, să nu spun o prostie, dacă nu mă șel eu, e un Baicea de la Costești și acolo la PNL. Da, și PDL. Și PDL, da. Acum e reprezentant al PSD și continuă activitatea ca primar. Da, oricum, asta nu... E bună această completare, corectă și binevenită, dar asta nu schimbă în general impresia că sudul Argeșului este o adevărată citadelă a PSD-ului și punctajele care sunt aici. Acum sunt curios să văd cum se vor coagula majoritățile pentru Consiliul Local. O să discutăm probabil la capitolul următor. Păi nu, putem să trecem acum să facem referire la aceste localități, pentru că avem și datele de la consiliile locale și o să le citesc foarte repede ca să avem repere de discuție. La Pitești, PSD 37,21, PNL 25,99, Alianța Dreapta Unită 19,01, AUR 12,99, Câmpul Lung, Alianța Dreapta Unită 52,35, PSD 22,26, PNL 11,6, AUR 6,45, Costești, PSD 39,04, PNL 31,15, AUR 11,8, Alianța Dreapta Unită 11,13, PUSL 6,89, Curtea de Argeș, PSD 38,08, PNL 23,31, Alianța Dreapta Unită 13,23, AUR 11,96, Mioveni, PSD 44,27%, PNL 27,51%, AUR 11,19%, Alianța Dreapta Unită 11,15%, Ștefănești, PSD 48,15%, PNL 16,31%, Alianța Dreapta Unită 12,66%, AUR 11,2%, Topoloveni, PSD 59,04%, PNL 19,18%, Alianța Dreapta Unită 11,37% și AUR 10,41%. Ca o observație cu caracter general, sunt câteva localități, de fapt două. Da. Așa, în care PSD-ul a obținut un procentaj mic, PNL-ul de asemenea are o localitate în speță Costești, de a obținut cel mai mare procentaj, 31,15%, rest AUR și Alianța Dreapta Unită stau undeva cam pe acolo, adică un 12% plus minus.
Da, te rog, Serian, că vrei să aduci în discuție și aceste negocieri legate de majoritățile care vor fi constituite în consiliile locale. Păi scoatem din calcul Câmpul Lung, unde deja USR-ul are majoritatea. Da. Și nu are nevoie de vreo alianță. Situația este similară la Topoloveni, acolo PSD-ul a ajuns la aproape 60%. Pardon, la Topoloveni, da. Topoloveni. Topoloveni, da. În rest, constatăm că PSD-ul poate să facă o majoritate cu oricare din celelalte formațiuni politice, dar și celelalte formațiuni politice să pot face împotriva. Împotriva PSD-ului. Deci, nu știu care sunt jocurile pe acolo și cum, dar e interesant de văzut până la urmă cum se vor structura. Cum se vor structura aceste coaliții. Dar, repet, la Câmpul Lung nu avem astfel de emoții. Vor fi probabil 12 consilieri, dacă așa a spus, nu 12, erau 11. 11 până la urmă, suficient, erau suficient doar 10. Deci da. Este și unul de rezervă în cazul în care, mă rog, un titular nu poate să participe. Valoarea consilierilor locali, în special a celor de la putere, interesează, pentru că ei sunt cei care decid. Sunt câteva nume acolo care au o prestație corectă și în mandatul care se încheie. Sunt și băgați la grămadă acolo, probabil nici ei nu se așteptau să intre așa de mult, se presupun. Și că s-a întâmplat și cu PSD-ul când a câștigat Țăroiul, tot ăla când a intrat la PSD. Nu mai știu nici ce să facă. Nu mai găseau pe listă pe care să mai pună, în fine. Da. Dar oricum trebuie remarcat că am uitat să facem precizarea asta, că de pe lista doamnei Lasconi, practic față de structura actuală, da, pentru că e încă în funcțiune Consiliul Local, nu se mai regăsesc domnii Zanvetor și Belu. Și nici fostul viceprimar, Țurțula, sau e mai jos? A plecat din motive, hai să spunem, de sănătate acolo, da, și nici Țurțulea. De asemenea, nu se mai regăsesc nici Iulia Bâlea, Dan Șain și Dorin Mirea, nici domnul Stanciu și nici... Așa, lista e lungă, dacă mergem cu toate partidele, că și la Liberal. Nu, mă referam la lista doamnei Lasconi, eu doar. Păi lista doamnei Lasconi, ce legătură are cu domnul cu Mirea sau cu... N-au fost pe lista doamnei, eu așa am rămas cu impresia, nu știu de ce. Părinte, doamne, la scoane. Hai să te deam, că știi ce spune. Da. Nu știu, am rămas cu impresia că au fost pe lista doamnei la scoane, de-aia zic, dar probabil că ai dreptat. Așa mergem mai departe. Da. Alte discuții legate de structura consiliului, cum posibil la structura consiliului. Ca să pun termin o idee. Deci spuneam despre, mă rog, componența echipei USR care va guverna Câmpul Lung, mă rog, și percepțiile astea sunt diferite, poate nici nu-i cunoaștem unde a ajuns de bine pe unii dintre ei, însă la urmă nici nu contează, pentru că ei vor fi doar niște roboți de partid care vor vota cum cere domnul Lasconi. Deci nu ne așteptăm la păreri, opinii, cine ar îndrăzi să sufle în front, da. La USR. Deci ceea ce privește componența consilierilor din opoziție, aia că sunt, probabil că vor fi vocali, da. Nu știu cu ce efect, cu ce credibilitate. Ia, trebuie să-și facă o anumită strategie de opoziție, cu bătaie peste 4 ani, în fine. Da, sunt lucruri prea savante ca să... Și prea în prag de concedii acum ca să... Concedii acum și pe căldura asta ca să putem să... Cătălin. Le evocăm. Ce-i cu mine? Ce faci? Dau note. Și? Păi da, nu prea... Trec toți sau? O dată pe una bâlea pe listă și nu o găsește sau cum. Nu cred. Cine o să te acolo știm foarte bine. Adică presupune cum o să fie în Consiliul Local în mandatul următor, așa că nu știu ce ar fi de spus. În celelalte localități din orașe și municipii din județul Argeș și alte comentarii? Dar nu știm ce măsură... Nu, hai trebuie să ne uităm... Te rog, scuze-mă. Nu, spune Serian. Nu, ar trebui să ne uităm la zona Câmpul Lungului, n-ar trebui să merge foarte mult în sudul Argeșului, părerea mea, că lista e foarte lungă și acolo pe domeniul PSD-ul, exact cum spunea Cătălin, majoritatea primarilor care au candidat și-au reluat, își vor relua mandatul, se va lua rezultatul de la Lărești, nu? Al primarului Marian Toadea, care a obținut 90% din voturi. 89-85. Mă rog, 90% a rotunjit, deci și mai tare ca doamna Lasconi. Așa, eu am făcut o analiză pentru Mușcenul 7 zile, lucrez o analiză și m-a interesat astea dinastiile astea de la primării. Știi că au fost niște cazuri care au fost în moștenire. Unele au ieșit, altele nu au ieșit.
De pildă, la Vlădești n-a ieșit fostul primar sau soția. Soția la înaintare, a ieșit pe locul 2, doamna. La Corbe la fel n-a ieșit. La Corbe a pierdut domnul Baciu. Domnul Baciu și-a dat pisica deoparte ca să întoarcă el și uite că nici el n-a mai ajuns. I-a reușit în schimb la Rociu, ex-deputatul Bălășoiu. Da. I-a plecat în Parlament și a pus fiul primar și acum i-a spus dacă că mă întorc. Și s-a întors și a ieșit, s-ar părea. Ca dovadă că omul acolo în comună, cu tot scandalul care este, e apreciat de locuitori. 45,3% a obținut domnul Bălășoiu și a candidat din partea Partidului Național Liberal. Da, și a făcut și pe liberal cu... Am colorat în galben, că numai, cred că numai în zona aia, nu doar Rociu, cred că e singura comună liberală. Da. Așa, alte observații nu avem, că avem primar nou la Rucăr, pentru că s-a retras domnul Dulamă. Este Ion Pârnuță, tot din partea PNL, cu 38,7%. A fost un rezultat foarte strâns acolo, da, acolo cu candidatul USR. Da. Nu cu candidatul PSD. Aș putea spune că a făcut diferența câțiva bușteni. A făcut diferența. Exact, da. Da. Așa, la Bughia de Jos avem un primar nou. La Bughia de Jos, da, domnul Bogdan Oancea, din partea PSD. Pentru că n-a mai candidat fostul primar. PSD-ul, practic, a pierdut 3 primari. Deci a pierdut în Bobicioara, unde, în sfârșit, secretarul reușește să obțină mandatul. Din postura de candidat independent. Da, ești singurul primar independent din Argeș și nu s-a aflat la prima tentativă de a deveni primar. A mai încercat să... A mai candidat și nu a reușit, vorba de Marian Avram. Vicențiu Avram, da? Deci Rucărul, l-ai precizat, Sterian, pierdut tot așa de PSD. PSD-ul a mai pierdut Vlădeștiul, că vorbeam de Vlădești, Leonard Șerban acum a obținut mandatul de primar în partea PNL. Cam acestea sunt cele pierdute de PSD. PSD-ul a câștigat la Hârtiești, a obținut un nou mandat, Cosmin Ștefan, dar de data aceasta din partea PSD-ului și PSD-ul a câștigat și Bughia de Jos, unde l-aveam pe Dorel Tănăsescu, acum este Bogdan Oancea. Unde a mai fost schimbare? La Corbi. Da, și parcă la Corbi nu aveam PSD, nu? Domnișoara Baciu... Am spus de Corbi, da, nu era la PSD. Nu era la PSD, deci... Da, la Corbi a câștigat Constantin Mogaru PSD, 52,16%. Da, și mai avem la Mățău, bine, la Mățău s-a schimbat primarul, dar a rămas tot PNL, e Ion Iosif. Mai e domnul Șocu și la Aninoasa PSD-ul de asemenea a pierdut Daniel Iosif de la PNL, a câștigat primăria Aninoasa, primăria care... De regulă era condusă de reprezentanții ai PSD. De regulă era condusă de domnul Benonie, dar da. De data asta se pare că nu s-a mai putut. Da, la Aninoasa a câștigat Daniel Iosif cu 58,51% și să mai remarcăm faptul că la Cocu mai este un primar USR. E vorba despre domnul Codruț Bădescu. Da, am făcut eu, deci dacă luăm pe toate localitățile de și orașe, din calculele mele avem 70 primari PSD, 29 PNL, 2 de la USR, Câmpulung și Cocu și un independent. Da. Da, dar din aceeași categorie a dinastiilor rurale semnalez faptul că la Berevoiești fiul fostului primar, care devenise primar, s-a retras și el după câteva mandate și a câștigat un domn cu 83,24%. De asemenea, la Mihăiești, fiica fostului primar, care tot așa a fost pasă la înaintare, pentru că tatăl său avea niște probleme, a fost reconfirmat în funcție, a fost realeasă de către cetățeni, ceea ce înseamnă că a avut o activitate care a mulțumit majoritatea locuitorilor. O mai fi și altele, eu nu... Da, iar în privința continuității, să zic așa, și a vechimii în muncă, avem, după cum am spus și din câte știu eu, pe Ion Marina Strănești și pe Ion Pădureanu la Godeni, care au, dacă nu mă știu, sunt din anul 2000 în funcții. Sincer, nu știu dacă Ion Banza de la Păinarii de Mușel nu e tot de atunci, e posibil. Însă, recordmenul este Emilian Ciolan de la Dârmănești, reprezentând PSD, în funcție din 1996, deci a obținut al 8-lea mandat.
Mai e, da, în aceeași categorie Mușel, Dumitru Secăreanu, care tot în 96 a obținut primul mandat, a pierdut acum, și mai aveam în urmă cu 4 ani pe Ion Damian Poșoacă de la Mioadele, care de asemenea obținuse primul mandat în 1996. Deci a rămas unul singur cu 7 mandate în zona Mușel, mergând acum să-l înceapă pe cel de-al 8-lea. Dintre comunele argeșene, primarul care a ieșit cu cel mai mic procent este Olteanu, Nicolae Olteanu la Micești, care a obținut doar 33,42% din voturi, ceea ce înseamnă că a fost o bătaie strânsă la Micești. Iar primarul cu cel mai mare procentaj este cel de la Hârsești, Ionel Moloiu, cu 91,43%. Parcă ne-am înțeles înainte de discuție. Îmi place cum o preluați așa. Subliniați pe cei care au ținut peste 80%, că l-avem și pe Cătălin Manta de la Albești de Mușel cu 87%. Ce obțin pe zona noastră, avem pe Mugurel Minciună de la Cetățen cu 88,4%. Iată un băiat care face... Mai avem Creabă. Peste 80%, bine, Marian Toade, pe care l-a indicat și Sterian, cu 89,85%, Cojocaru de la Nucșoara, 84%, și cam aceștia au fost recordmenii din privința numărului de voturi obținute și apreciate în mod procentual. Una peste alta, de data asta din perspectiva asumării răspunderii a președinților de organizații județene, că toți suntem acum în zona în care încep bine. Una singură, vorbim de misii de onoare, Cătălin Drulă la USR, la un rezultat național la europarlamentare, dar cred că o să vină și scadența pentru sau perioada de raport pentru președinții de organizații județene. Și aici, dacă spuneai, Cătălin, că Ion Mânzână, Cătălin Sterian, că Ion Mânzână și organizația PSD au rămas cumva în ceea ce înseamnă dominarea, nu cumva, în mod consistent, dominarea județului, USR sigur că nu poate fi inclus decât ca exemplu de dat în ceea ce privește scorul zdrobitor pe care l-a obținut Elena Lasconi. În schimb, la PNL, cum stau lucrurile? Doamna Gorghiu a reușit a implementa reforma sau a eșuat? Dacă vorbim strict de câmp lung, e clar că... Păi nu, vorbim de județ. De județ, sincer, nu știu câte localități aveau, sau mă rog, au primari PNL. Cert e faptul că nu regăsim niciunul într-un oraș. Și de asemenea, cert este faptul că cel puțin pe zona noastră au apărut doi primari în plus. Da, doi primari. Cel de la Rucă, cel de la Aninoasă. Punctul ăsta de vedere, s-ar putea spune că rezultatul e bunicel pe zona noastră și excluzând, bineînțeles, Câmpul Lungul. Acum, cred că vor avea apă la moară cei care, și n-au fost puțini, cei care au contestat modul în care a intervenit Alina Gorghiu în reformarea organizațiilor. Au existat foarte multe voci care au contestat acest lucru. Aș putea da un exemplu, toate nu știu dacă e bun. Cel de la exemplul Ledeștiului, unde de asemenea s-a încercat de reformare și am văzut ce scor a obținut reprezentantul PSD-ului. Avem până la urmă și cazul Câmpul Lungului, unde dacă ai ne-am aflat acum dacă cineva care, să zicem, trăiește în 2023, în iunie, s-a teleportat în iunie 2024, aproape nu ar mai cunoaște pe nimeni din organizație și atunci, dacă ai obținut un asemenea scor, te întreb de ce s-a impus o restructurare atât de drastică. Bineînțeles că nu știm dacă ar fi rămas ceilalți, dacă s-ar fi obținut un alt rezultat, mai ales că raportându-ne la Elena Lasconi, acum putem spune că nimeni n-ar fi reușit să obțină mai mult decât au obținut ceilalți. În privința PSD-ului, de asemenea, dacă te uiți strict la rezultat și dacă mă refer, în mod evident, doar la Câmpul Lung, și aici e vorba de un eșec, cu puțin un eșec puțin îndulcit de obținerea celor 5 mandate de consilieri locali, care
Până la urmă și mandatul anterior, tot 5 au fost. Dar e clar că trebuie să continue reformarea acestor organizații sau să fie altfel abordată restructurarea lor. Fiindcă e greu de crezut, deși în politică totul este posibil, e greu de crezut că va interveni o resemnare, ceva de genul că și ei, și cei de la PNL și de la PSD, gândesc ca mine că Elena Lasconi se transformă într-un Gheorghiță Boțârcă al Câmpul Lungului. Asta însemnând, exact cum a spus și în noaptea alegerilor, că dacă municipiul nostru mai are nevoie de 20 de ani pentru a deveni nu știu ce splendoare, atunci Elena Lasconi ar trebui să mai stea încă 5 mandate în primăria Câmpul Lung. Sterian. Eu nu știu care au fost țintele de performanță pe care cei de la București le-au impus liderilor din Argeș. Sigur că rezultatul atipic cumva de la Câmpul Lung și împreună cu interesul nostru direct pentru această localitate ne fac să judecăm în primul rând prin scorul de aici, dar să nu uităm că nici PNL-ul și nici PSD-ul nu au pierdut Câmpul Lungul, pentru că nu l-au avut, au fost tot la doamna Lasconi și la USR. Deci, ca să folosesc un termen de la Câmpul Lung, s-a întâlcit cumva situația din acest punct de vedere. Sigur, am încercat să câștigăm, n-am reușit, dar nu era al nostru, oricum nu era al nostru. Dar sunt, cred, scuze, Stelian, cred că sunt cele mai slabe scoruri obținute de PSD și de PNL în Câmpul Lung, cred că de mult timp încoace. Deci am văzut secții de vot. Dintotdeauna, nu știu, să fie luată PSD-ul sub, acum sub 30% la Câmpul Lung, a fost vreodată? Nu cred. Și am văzut, deci PSD-ul a avut, mă refer aici la candidații la prima, nu m-am uitat sincer și la Consiliul Local. PSD-ul a înregistrat în 3 secții din Câmpul Lung sub 10% candidatul PSD. Candidatul PNL în 8 secții din Câmpul Lung a înregistrat sub 10%, a avut și secție sub 5%. Eu nu știu dacă un candidat al PNL-ului sau al PSD-ului la primăria Câmpul Lung a obținut vreodată asemenea procente pe secții. Da, ca să revin la liderii de organizații județene, nu știu exact cum vor fi judecați și sancționați dacă o să fie cazul, a apărut în presa centrală o informație că biroul permanent al PNL ar fi stabilit înainte de alegeri că organizațiile județene, ultimele 10 organizații județene, din punct de vedere al scorului electoral, vor fi decapitate și președintele organizației respective nu o să mai prindă un post de parlamentar în toamnă, deci vizată fiind doamna Gorghiu, se spune că și Argeșul ar fi în această coada clasamentului. Mai puțin interesant și important pentru mine, cel puțin, nu îmi permit să dau sfaturi cum să restructureze organizațiile, cum să schimbe, ce să facă. S-a văzut clar însă un lucru, și aici fac referire în primul rând la Câmpul Lung, că așteptarea doar a erodării la guvernarea partidului aflat la putere nu mai este suficient. Și că dacă vor să revină în competiție cu adevărat, să redevină competitivi, atât PSD-ul cât și PNL-ul ar trebui să înceapă deja să pregătească alegerile de peste 4 ani. Pentru că repet ceea ce am spus și eu în noaptea alegerilor. Doamna Elena Lasconi a fost într-o campanie electorală perpetuă încă din urmă cu mai bine de 4 ani de când a intrat în politică și a rămas acolo, în timp ce ceilalți au așteptat, crezând că merge ca și până acum, lasă-mă, picați voi și venim noi. Uite că nu mai merge așa și asta cred că este principala lecție pe care cele două partide principale din Câmpul Lung, și nu numai ele neapărat, ar trebui să o învețe. Mai departe, cum, ce fel, există, nu știu, imagologi, există strategii, există lume bună care ar putea eventual să învețe. Nu mi-amintesc că PSD-ul la un moment dat a selectat candidații cu calculatorul, deci poate face și informații, dacă există calculatorul și programul. Ne-am amintit pe domnul deputat Marin care a spus, domnule, gata, a găsit, avem program și ne scoate oamenii, așa, în fine. Acum avem inteligența artificială. A, exact, așa. Dar ca să revin cumva doar la domnul Marin, amintiți-vă că domnul Marin în primele sale două mandate de parlamentar, aproape în fiecare sâmbătă, avea o întâlnire acolo cu presa,
La Moșelul, da. Așa. Bă, și obțin un al doilea mai... mandat, dar și, de fapt, și în primul, de acum da. Presă săptămânală. Săptămânală, așa. Bă, cu jurnaliștii acolo, mai spunea și pentru presă ceva oficial, mai și bârfea pe margine. Era pe sticla asta intenție, era activ, da? Nu mai spun din conferințe de presă oficiale că vine și se făceau din când în când, adică... Nu știu chestia... dacă mai sunt timpuri alea, dar nu-i văd activ nici pe Facebook, nu-i văd nici pe mijloace de comunicare în masă. Uite, completându-l pe Sterian, am văzut la retrospectiva noastră a jurnalului de 25 de ani, din ultimii 25 de ani, cred că nu e săptămână să n-ai știre cu parlamentar care veneau în câmpul lung. Și conferința de presă pe la partide. Da. Dacă eu, vor fi și alte metode, nu știu, sunt și eu depășit poate de timpurile astea moderne, niciodată n-am avut impresia, n-am avut pretenția că eu sunt un mare specialist în propagandă și campanii electorale, dar, repet, dacă vor aștepta iarăși ultimul an, ultima lună din campanie electorală, cam aici vor rămâne și PSD-ul și PNL-ul și orice alt partid care își propune să conteze în viața publică. Situația încă nu este similară în restul localităților, pentru că acolo a funcționat exact cum am spus. Acolo n-a apărut o Elena Lascone care să stea în priză băgată non-stop, care să știe să transmită mesaje, care să aibă o echipă sau, mă rog, poate dumneavoastră este cea care este creierul acestei campanii de autopromovare, habar n-am. Cert este că, uite, că i-a ieșit. Dacă vrei să înveți, mai uite și pe la vecini. Mai fă și tu ca ei, dacă ești în stare. Dacă nu, ok, asta e. Nu te mai plânge că sunt alegătorii răutăcioși, nu te-au înțeles și nu ți-au acordat încredere. Ca apreciere generală legată de rezultatele acestor alegeri și, dacă vreți, câteva considerații și de rezultatele de la europarlamentare, de data asta la nivel național și, în principal, cu țintă pe zona de unde se așteptau surprize, în speță AUR, SOS și așa mai departe. Adi, crede-mă, nu am avut timp să aplu ce s-a întâmplat cu europarlamentarele. Știu că am făcut o știre pentru jurnalul de astăzi, dar dacă mă întrebi acum, nu mi-aduc aminte procentele. Mă refer la rezultatele obținute de în alegerile pentru Parlamentul European în câmpul lung. Așa că nu pot comenta chestia asta, iar că o concluzie legată de alegerile locale, cam previzibil rezultatul. Că noi am mai discutat și se vede treaba că s-a ajuns să se confirme multe dintre previziunile noastre. Cu rezerva ce obțin legată de câmpul lung, că nu se anticipase faptul că Alianța Dreapta Unită va obține majoritate în Consiliul Local. Sterian? Da, dar vreau să reiau comentarii legate de rezultatele de la europarlamentare, o fac televiziune centrale. Pe mine doar m-a mirat faptul că în diaspora s-a schimbat percepția și dacă forțele pro-occidentale se bucurau de simpatia majorității românilor din exil, iată, acum partidele suveraniste sunt cele care dictează, ca dovadă că datorită votului din diaspora și doamna Șoșoacă și un alt domn de acolo, au intrat în Parlament. Domnul Lazarus. Deși votul românilor din țară nu i-a trimis acolo. Asta așa că chiar m-am mirat. Această schimbare de percepție politică. Iarăși, repet, n-am pretenția că sunt o mama omida. Recunosc cu sinceritate faptul că nu m-am așteptat ca USR-ul și doamna Lascone, în principal, să obțină acest scor la câmpul lung și nici USR-ul să obțină majoritatea simplă. E adevărat faptul că acea emisiune, în momentul în care am văzut că doamna Lascone se duce de la spre 70% după primele estimări, am revizuit calculul și am spus că dacă va obține cel puțin 60%, USR-ul va putea obține majoritatea simplă, ceea ce s-a întâmplat. În schimb, îmi revendic
remuniția, dacă vrei, a unei participări a doamnei Lascone la alegerile prezidențiale. Aici în studio eram, dacă mai țineți minte, vă iau de martor, dacă, așa, dacă nu căutăm în arhivă, când imediat după alegerile locale am spus că doamna Lascone are potențial electoral, este un produs politic cu lipici la anumite categorii de alegători. Dacă nu mă înșel în emisiune sau pe Facebook, am scris și pe acolo ceva, au fost unii care m-au beștelit, iată că aici am avut dreptate. Și cred că pentru Câmpul Lungeni un subiect de discuție interesant ar fi ce va face doamna Lasconi în condițiile în care va fi președinte la USR, dacă va candida la președinție, ce se va întâmpla după aceea, dacă va mai rămâne primar. Dar probabil că o să avem un răspuns. Deocamdată doamna Lasconi a fost aseară la Antena 3, s-a luat o declarație, înțeleg că și în seara asta la niște televiziuni. Probabil că într-un timp foarte scurt, nu știu, o săptămână, două, va trebui să se decidă cumva. Și atunci vom avea o altă discuție despre situația strict de la Câmpul Lung. Sau poate că nu. Habar n-am. Aici nu-mi permis să fac un pronostic. Am înțeles și vă mulțumesc pentru participare. Le mulțumesc și celor care au fost alături de noi. Și ca de obicei, până la următoarea noastră întâlnire, vă spun la revedere și să auzim numai de bine.